Ciocolata se obține din cacao, care este un copac, deci o plantă. În concluzie, ciocolata este un fel de salată, nu? Este una dintre glumele care circulă despre celebra ciocolată. Un dulce apetisant pentru mulți. Ar fi și dificil să nu fie astfel, având în vedere că se găsește sub atâtea forme și combinații. Albă, neagră, cu lapte, cu fructe, alune, caramel, mentă. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest clip mi-am propus să-ți vorbesc despre relația dintre ciocolată și slăbire. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Deși este dulce, totuși ciocolata s-a strecurat în topurile cu alimentele sănătoase, bogate în substanțe nutritive, fiind recomandată chiar și celor care vor să slăbească. Vedeta este ciocolata neagră, adesea considerată superioară celei cu lapte. Dar este într-adevăr ciocolata neagră o alegere bună dacă ești la dietă? La 5-600 de kilocalorii la 100 de grame, ciocolata este un aliment dens caloric, în special din cauza cantității mari de grăsime din cacao. Nu există diferențe foarte mari din punct de vedere al calorilor între ciocolata neagră și cea cu lapte. Diferențele apar însă când vine vorba de ingrediente și nutrienți. Ciocolata neagră are de obicei un conținut de cacao de peste 50%, care poate ajunge chiar până la 100%. Pe de altă parte, ciocolata cu lapte are mai puțină cacao, mai mult zahăr, alături de unt de cacao și lapte. Ciocolata albă nu conține masă de cacao, ci unt de cacao, zahăr și lapte, de unde lipsa culorii specifice. Există ciocolate care au în compoziție uleiuri vegetale, sirop de glucoză fructoză, unt, arome artificiale. Universul ciocolatelor este foarte vast, iar ingredientele și calitatea acestora diferă de la un producător la altul. Hai să vedem de unde vin beneficiile ciocolatei. Cele mai multe se datorează flavanolilor din cacao, care contribuie la sănătatea inimii, reduc tensiunea arterială și riscul de diabet. Ciocolata neagră conține de până la 2-3 ori mai multe mase de cacao bogată în flavanol decât ciocolata cu lapte. Pe lângă flavanol, ciocolata este o sursă de fier, cupru, magneziu, zinc și fosfor. Datorită substanțelor din cacao, ciocolata neagră scade riscul de boli de inimă. Cacao poate reduce riscul de mortalitate din cauza afecțiunilor cardiovasculare cu 50% în 15 ani, după cum a arătat un studiu pe bărbații în vârstă. Acest beneficiu se datorează în special protecției împotriva depunerii de colesterol în artere. Ciocolata neagră îmbunătățește sensibilitatea la insulină. Potrivit studiilor, cacao poate reduce riscul de diabet de tip 2 și poate ameliora rezistența la insulină în sindromul metabolic. În plus, scăderea nivelurilor de insulină poate fi asociată cu reducerea rezervelor de grăsime, contribuind la pierderea în greutate. Cacao are un potențial terapeutic și în prevenirea complicațiilor cardiovasculare la pacienți diabetici, iar alte studii au arătat și efecte pozitive asupra circulației sanguine și a reducerii ușoare a tensiunii arteriale, precum și asupra memoriei. Te poate ajuta ciocolata să slăbești? Nu chiar, dar dacă îți place ciocolata și o incluzi într-o cantitate moderată în alimentația ta, în special ciocolată neagră, vei fi mai puțin tentat să o consumi în exces decât dacă îți propui să o elimini în totalitate. Îți vei satisface astfel pofta de dulce fără să te simți privat de plăcerea unui desert. Mă bucur că ai rămas cu mine până aici, pentru că îți voi da câteva recomandări de consum. Citește lista cu ingrediente și valoarea calorică. De preferat, alege o ciocolată de calitate care să conțină cât mai puține ingrediente. Masă de cacao, unt de cacao și zahăr. Dacă iubești ciocolata cu lapte, o poți consuma ocazional, într-o cantitate mică, 2-3 pătrățele. Chiar dacă alegi ciocolata neagră ca să satisfaci pofta de ceva bun, nu exagera, deoarece este un produs dens caloric și bogat în grăsimi. Alege ciocolata cu minim 70% cacao pentru a profita de beneficiile pentru sănătate. În plus, e mai greu, dar nu imposibil, să faci exces de ciocolată neagră în comparație cu cea cu lapte sau albă. Iată o idee de servire. Adaugă o bucățică de ciocolată în ovăzul de la mic dejun sau servește-o ca gustare alături de fructe și câteva migdale sau nuci. Ciocolata neagră conține și substanțe care acționează ca stimulente, așa cum sunt cafeina și teobromina, deci evită să o consumi seara dacă știi că adormi greu. Totuși, cantitatea de cofeină dintr-o porție de ciocolată neagră este mult mai redusă decât cea dintr-o ceașcă de cafea, de exemplu. Cu cât ciocolata are un conținut mai ridicat de cacao, cu atât are mai multă cofeină. Ciocolata neagră cu 70-85% cacao are aproximativ 80 de mg de cofeină la 100 de grame. La final, vreau doar să-ți mai spun că studiile de până acum sugerează că beneficiile consumului moderat de ciocolată neagră depășesc riscurile. Așadar, bucură-te de ea fără vinovăție. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă-mi un like și nu uita să te abonezi la canalul Superfit.